În acest video îți voi spune o tehnică de manifestare prin care poți să manifesti ceea ce îți dorești doar în 3 zile. Așa că salvează acest video ca să poți reveni la el mai târziu și te aștept cu un comentariu după ce manifestarea ta s-a îndeplinit. Primul pas este să stabilești care este obiectivul tău, ce anume dorești să manifesti. Îți recomand pentru început să alegi un lucru mic, să nu începi cu o casă, o mașină sau cine știe ce. După ce ți-ai identificat obiectivul, găsește o afirmație care să exprime clar obiectivul tău. De exemplu, să am mai mulți bani nu este clar. Stabilește suma exactă. 1000 de lei, de exemplu. Metoda de manifestare presupune să iei o foaie și un pix sau un creion și să scrii afirmația pe care tu ți-o alegi de 33 de ori pe foaia de hârtie. Acest lucru trebuie să-l faci 3 zile la rând, de preferat să-l faci la aceeași oră. În cazul în care ai întrerupt șirul de zile, este recomandat să o iei de la capăt. În timp ce scrii, adu-n conștiința ta cât mai multe sentimente și emoții. După ce ai scris afirmația de 33 de ori, poți să stai câteva momente în liniște, să închizi ochii și să îți imaginezi că dorința ta s-a îndeplinit deja. Aștept un comentariu de la tine în care să-mi spui că ai reușit să manifesti prin această metodă.